Sunt doar un rob neînsemnat. Dar mă laud azi cu împăratul meu. Amen. Și împăratul meu e Dumnezeu. E Dumnezeu Creatorul care mă gândesc că a luat stelele în palma Lui și le-a aruncat pe boltă. Și în nopțile senine ne uităm și ne minunăm. E Dumnezeu care s-a recitat aici, a colorat așa de frumos floricelele și a pus parfum deosebit în fiecare. E Dumnezeu care a înălțat muntele Himalaya cu fruntea înzăpezită veșnic. E Dumnezeu care a coborât gropile Filipine 11 km în jos. E Dumnezeu care a pus hotar mării și hotar a pus nisipul. Și a spus mării până aici să vii și aici să ți se oprească mândria valurilor tale. E Dumnezeu care a făcut ca în ținuturile astea, pe dealurile astea, câțiva oameni să-și facă casă, să locuiască în satul numit Buzat. Eu sunt doar un rob, dar împăratul meu e așa de mare. Eu sunt doar un glas, un glas care strigă, un glas care cheamă. Și Domnul a avut pentru voi cei de aici, localnici, atâtea chemări și atâtea glasuri măiestre au fost puse în slujba voastră. A venit un frate, Ionică, din America, s-a cheltuit, mi-a dat telefon și m-am lăsat convins. Mâine trebuia să fiu la o căsătorie și-o trebuie să lămuresc mirele și mireasa și părinții să-mi cer voie să mă duc până aici, la Buzat. Și fratele a spus, am dorința aceasta, că acolo în satul ăsta unde Dumnezeu a ridicat un om mare, între pocăiții de care s-a vorbit, să ajung să-i cunosc pe oamenii de acolo. Poate mai sunt rudenii de-a dumnealui, mai sunt neamuri, foști, tovarăși în copilărie, și ei să se pocăiască astăzi. Și eu la aceasta spun, Doamne, dă-i spândă! Atâtea glasuri s-au auzit astăzi pentru voi. Și v-au chemat și aș vrea doar o chemare să mai amintesc. Chemarea la odihnă. Veniți la mine cei trudiți și împovărați. Sunt aici în satul ăsta oameni împovărați. Noi am îmbrăcat un strai de sărbătoare. Am luat un aer festiv aici în căminul cultural. Am stat câteva ore bune și mă tem că deja începem să obosim. Așa e construcția, așa suntem noi făcuți. Dar mă uitam dincolo de sărbătoarea aceasta. Oamenii din Buzat sunt obosiți. Este careva care îi trudit, cu aceea eu vreau să stau de vorbă. Și în seara asta să spun, există pentru voi o odihnă. Sfânta Scriptură vorbește de unii în Isaia 7:13, care obosesc răbdând. Și le spunea profetul, nu ajunge că obosiți răbdarea oamenilor? Este careva care a obosit răbdând, care la un moment dat a spus, nu mai pot să rabd, nu mai pot răbda pe vecinul care îmi împinge parul de la hotar mereu. Nu mai pot răbda câteodată copiii care se obraznic, parcă se suie pe cap, așa ne-a stâmpărat. Nu mai pot să rabd aici, nu mai pot să rabd din coace. Și oamenii obosesc răbdând. Sunt de aici care ați tot răbdat, ați răbdat. Și la urmă ați răbufnit că nu mai pot răbda. Pe aceștia obosiți, eu îi chem în seara asta, că deja se apropie seara, îi chem la odihnă. Sunt din aceia care, spune în Isaia, în 47 cu versetul 13, ați obosit tot cercetând, tot interesându-vă, tot măsurând cerul, tot încercând să pricepeți viitorul. Sunt din aceia care au obosit prin îngrijorările lor, ce voi face eu, ce vor face copiii mei. Mi-aduc aminte că la un moment dat, pentru că Dumnezeu mi-a dăruit copii, mai după mulți ani de căsătorie, am spus, îți bătrân, am trecut bine de 50 de ani și am copii la grădiniță. Și oare cu ce voi ajuta eu pe copilul cel mai mic?
A spus: Doamne, voi avea parte măcar să mă bucur la nunta lui? Și Dumnezeu a trimis la mine acasă un proroc și mi-a spus așa: pentru ce te îngrijorești de copiii tăi? Eu vă port de grijă tuturor. Sunteți aici în satul ăsta, împrăștiat pe dealuri, oamenii care ați obosit îngrijorându-vă, care vă întrebați oare ne mai mărește pensia sau ne mai taie din ea, care vă întrebați unde ori ajunge banii de pastile și medicamente, care vă întrebați cu ce aș putea ajuta eu copiii, și ați obosit. În seara asta eu vă chem la odihnă. Apoi Scriptura vorbește în Isaia 55 cu versetul 7 ca noi să ne întoarcem la Dumnezeu, la Dumnezeu care nu obosește iertând, dar oamenii obosesc. Stam de vorbă cu un bărbat și mă spun: nu mai pot ierta pe nevastă. La ce mi-a făcut ea mie? Mi-a făcut viața amară, dar nu mai pot. Am iertat odată, am iertat de două ori, nu mai pot să iert. Sunt aici în satul ăsta oameni care nu mai pot să ierte, care au tot iertat de-a lungul vieții lor și acum chiar în anii bătrâniți au obosit iertând. Pe aceștia eu îi chem la odihnă. Și chemarea mea e prin Sfânta Scriptură. Sunt aici oameni care au obosit lucrând, care au obosit datorită bătrâneții lor. Mi-aduc aminte, eram copil, mergeam cu tata pe drum. Și tata mergea normal și eu alergam în urmă lui și spuneam: tata, mai încet, că nu mai pot. Și au trecut ani unul după altul. Și tatăl meu a îmbătrânit. Și câteodată îi spuneam: tata, du-te și te mai odihnește. Mergeam pe drum cu el și spunea: măi băieți, stai mai încet că nu mă pot ține de tine. Uite ce am obosit, spunea el. Și în luna noiembrie a anului trecut am lucrat cu el până după amiază la ora 3. Și l-am uitat la el că era așa de obosit. Un om de 84 de ani și am spus: tata, du-te în casă și te odihnești. Și el îmi spune: bine, spui, mă duc să mă odihnesc. M-am dus la el după 10 minute, cu mâinile împreunate, întins în pat, l-am găsit fără suflare. A obosit tot lucrând. Mă uit aici, văd femei mai în vârstă, văd și bărbați în vârstă, nu știu, aici în sat ați avut ce apel? Ați avut colectiv? Da. Ați avut? Da. Și știu, eu am lucrat la CEAPIU, am avut parcelă la CEAPIU. Făgeam și servici și parcelă la CEAPIU. Mi-aduc aminte, la noi se cultivă tare cartofi, speclă, tone de speclă și cartofi, încărcam și ți-metem la gară. Și parcă am obosit și eu, și mă gândesc că ai obosit și tu. Ba încă obosim ascultând cântări, obosim ascultând poezii și predici. Ei, pentru ce obosiți eu în seara asta am o chemare? Și prin Evanghelie vă chem la odihnă. Veniți la mine toți! Chemarea aceasta e universală. Nu contează câți ani ai. Mi-aduc aminte că în satul Părtești, o bătrână de peste 90 de ani m-a chemat, a spus: frate Dragoș, vreau să-mi dai botezul. Am stat de vorbă cu ea să văd dacă e lucidă. Ea îmi spune: toată familia îmi stă împotrivă, dar eu vreau să iau botezul. Și am spus: soră dragă, mă tare, nu că poți să fii mamă, puteai să fii bunică. Ce te faci să te pocăiești la 91 de ani? Și ea îmi spune: frățioare, tatăl meu a fost primul pocăit în Părtești. Dar când s-a pocăit el, eu eram în vârstă și nu mi-a plăcut pocăința, m-am dus în lume să-mi caut fericirea. Și am fost la cumătrii. Și am fost la oră, și am fost la nunți, și au trecut an după an. Și bucuriile astea erau așa de searbede și fără gust, și n-am mai avut odihnă. Și au trecut ani unul după altul, am 90 de ani, și vreau să închei un legământ cu Dumnezeu, că pocăința e o transformare lăuntrică, dar există și câteva ceremonii exterioare prin care să arăți tuturor că tu ești pocăit, și una din ele este botezul în apă. Și m-am uitat la ea și am spus: poți, Natale, să scrii o cerere? Și-o scris o cerere, am citit-o, am văzut că e lucid, am botezat-o. O ieșit bătrâna asta, parcă era mai tânără cu 10 ani.
Și-a spus, frate, am găsit odihnă. În inima mea era un gol. Nici distracțiile, nici mâncarea bună, nici prieteniile, nici relațiile nu mi-au umplut golul ăsta. Dar Dumnezeu mi l-a umplut și acum sunt împlinită. Chemarea la odihnă e pentru toți, indiferent de vârstă. Pe noi ne-a chemat șeful într-o zi, eu lucrez la CFR-ul și mi-a spus, directivă de la FMI, anul ăsta se privatizează calea ferată, cred că până în decembrie vedem afară. Și am făcut probleme. Nu-s nici de pensie, nu-s nici de angajare. La 50 și ceva de ani, cine mai are nevoie? Eu nu mai pot fugi cu roaba pe schelă, nu mai am puterea aceea și ce mă voi face? Și nimeni nu mai angajează un om la 50, la 60 de ani. La pocăință și la odihnă. Nu contează vârsta care o ai. Domnul te cheamă în seara asta. Amin. Și nu contează trecutul tău. Un coleg de-al meu l-a prins furând motorină. Ați auzit că mecanicii mai fură motorină. Mulțumesc Domnului, în 33 de ani n-am vândut un kilogram de motorină și n-am murit de foame. Dar un coleg de-al meu, creștin ortodox, a vândut niște motorină și l-a prins. Și l-a făcut dosar și l-a dat afară din serviciu. Și el s-a dus cu cadouri la șeful și a spus, domnule, te rog, nu scrie în cartea de muncă că m-ai prins furând. Dacă tot mă dai afară, accept, dar lasă în cartea de muncă curată să mă pot angaja în altă parte. Când te cheamă Domnul la odihnă, el nu o să uite la cazierul tău. Eu trebuie să mă duc la o școală undeva să dau un examen și a spus, fără cazier de la poliție, n-ai ce căuta. Și mi-a scos cazierul. Când vă cheamă Domnul seara asta la odihnă, cu păcatele tale, cu trecutul tău, cu mizeria din viața ta, cu coșmarurile care te chinuie, cu nelegiuirile tale, cu neputința ta, Domnul te cheamă la odihnă. Chemarea aceasta e pentru toți de aici, din satul acesta abuzat. Și eu aș vrea ca în finalul predicii mele, care nu va fi lungă, să mai fie câteva mâini ridicate, să mai fie câteva inimi străpunse de Duhul Sfânt și care n-ați găsit încă odihnă, să o găsiți în seara aceasta. Eu vorbesc nu de odihna finală. Scrie, ferice de acum încolo de morții care mor în Domnul, da, zice Duhul, Apocalipsa 14:13. Ei se vor odihni de faptele lor, de oboseala lor, că faptele lor îi urmează. Nu vorbesc de odihna de după moarte, nici de odihna din cer. Vorbesc de odihna din seara asta. Am constatat că s-au înmulțit cabinetele de psihologie. Oameni care nu pot dormi. Se vinde distolocalm așa cum se cumpără cartofi în piață. Planificând la doctor, domn doctor, am o depresie. Am întâlnit fete frumoase, studente, care plângeau. Când m-am dus cu fratele Liviu la o soră, o studentă, era plină, cu ochii umflați. Ce s-a întâmplat cu tine? Când nu sunt bună de nimic, nu mai trebuie să am nimeni, nu mai are rost să trăiesc. Zic, diavolul spune asta. Pentru Dumnezeu încă ești bună. Dumnezeu are nevoie de tine. Pentru cei care aveți depresie, pentru cei care aveți insomnii, pentru cei care dați bănuțul la farmacie să cumpărați somnifere, pentru aceia vreau să vorbesc în seara asta. Vă spun că pentru voi este odihnă. Și este odihnă pentru sufletele voastre. Vrei în seara aceasta să vii la odihnă aceasta? Doamne, fă să venim la această odihnă. Că prea ne-am obosit, că prea există în limba română un cuvânt. Bunicul meu nu l-a auzit niciodată și tata nu știu niciodată ce înseamnă. Ați auzit aici la Buzat? Ați auzit de stres? Se stresează oamenii, se stresează și găinile acum. Atenție, cum la găini că le stresați. Atâta stres, cuvântul ăsta așa a intrat în lexiconul limbii române și încet, atenace, așa, s-a sfâit până în vârf și acum e în top. Numai de stres și numai de stres. Există un medicament împotriva stresului. Există o chemare la odihnă pentru voi cei obosiți. Și Domnul spune așa, și eu îl văd pe Domnul stând și spune, veniți la mine. Și eu am spus, ca să venim la Domnul, trebuie să facem cel puțin trei pași, că noi suntem în mers, veniți! Și eu mă duc. Și primul pas de care s-a vorbit aici, spunea Domnul așa, luați jugul meu, că este ușor
și sarcina mea, jugul meu este bun și sarcina e ușoară. Fratele Ionică spunea că jug înseamnă slujire, e drept. Dar jug mai înseamnă ceva. Când Dumnezeu, când Hristos vorbea cu evreii la Ierusalim de jug, ei au priceput îndată ce jugul. Ei erau robi romanilor. Poporul român, vitează poporul român, și fratele Ionică spunea că noi suntem vitejul lui Ștefan cel Mare. Ne-am luptat o istorie întreagă. O luptat România ca să scuture jugul otoman. Așa am învățat la școală. Știți ce mai înseamnă jug? Jugul înseamnă autoritatea cuiva. Evreii erau sub jug roman și au spus săracii evrei, ei care sunt foarte iscusuți în afaceri, plătim câțiva bani la romani ca să ne dea o odihnă, ca trupele lor să patruleze aici, chiar dacă pajul la romană străjuiește pe clădirile noastre, noi vom avea odihnă. Le plătim tribut. Și a venit Hristos, a spus, romani, nu vă dau odihnă, eu vă dau odihnă, spunea Domnul Iisus Hristos. Ce înseamnă să vii la Hristos? Care e primul pas care trebuie să-l faci tu, femeie în vârstă de aici, din satul ăsta? Să accepți autoritatea lui Dumnezeu în viața ta. Și să spui așa ca Domnul Iisus, Doamne, facă-se voia ta în toate. Că dacă ne îngrijorăm, ce realizăm? Dacă eu aș fi vrut să fiu un pic mai mare, îmi stau mai frumos de predicator, și îmi făceam probleme. Și de când îmi fac probleme, n-am mai crescut nici un centimetru. Și Domnul spunea, și îngrijorându-vă, puteți adăuga un cot la înălțime sau la lungimea vieții? Nici de cum. De aceea, prima recomandare care o am pentru dumneavoastră, cei obosiți de aici, acceptați în viața dumneavoastră, în casa dumneavoastră, ca întotdeauna să se facă voia lui Dumnezeu. Amin? A venit odată un proroc la un împărat și a spus, puneți casa în rânduială, vei muri, nu vei mai trăi. Și omul ăsta ar fi vrut să mai trăiască. Și a început să plângă și a spus, Doamne, adu-ți aminte, nu vreau să mor acum. Dumnezeu se lasă, îl pleca și spune, uite, mai ai încă 15 ani. Credeți că au fost ani de bucurie? În anii aceștia au pierdut împărăția și familia și ca tot, toată averea. Am mai spus eu odată, am fost la frătăuță o evanghelizare și după aceea frații ne-au pus la masă. Și eu mâncam și în fața mea stau unul cu numele Ionic, un frate de vreo 70 de ani, înalt, cu un păr alb, un bun predicator, foarte bun. Așa mi s-a lipit inima de el. Și eu mâncam și a spus, frate Ionic, dar mă taie, nu mănânci? A spus, nu mănânc, mănâncă tu. Dar cât mănânci tu, eu am să-ți povestesc ceva. Îți spune. Și eu mâncam și el îmi povestea, frate Dragoș. Cu câteva luni de zile în urmă, dimineața nu dormeam, stam așa întins în pat și am auzit un glas, ca de nicăieri. Ionică, vin acasă. Am înțeles că eu trebuie să plec de pe pământul acesta. Și am răspuns acelui glas, Doamne, mai lasă-mă în viață. Eu am ieșit la pensie, mi-am realizat copiii, vreau de acum înainte să predic Evanghelia, mai lasă-mă. Și cum sta așa, spunea fratele povestind, am auzit a doua oară glasă, Ionică, vin acasă. Și am spus, Doamne, mai vreau să predic Evanghelia, să mă duc pe sate, pe deadă, pe coclaur, să spun de dragostea ta. Și a treilea glas, parcă mai îmbietor, mai dulce, Ionică, vin acasă. Și aceleași argumente și același refuz. Și când au ajuns cu povestea aici, fratele Ionică a izbucnit în lacrimi. Frate Dragoș, au trecut câteva luni, mi-am pierdut 2 sau 3 din membrii cei mai dragi din familie. Am fost de 2 ori operat, am căzut, mi s-a rupt piciorul din șold, am stat pe patul de suferință și m-am gândit, de ce n-am plecat acasă când m-a chemat Domnul? Ne cramponăm de viața asta, ne prindem cu mâinile de ce am adunat și Dumnezeu ne cheamă acasă, Dumnezeu ne cheamă la odihnă. Știți care e primul pas? Care trebuie să-l faci să te întâlnești cu Domnul și odihna? Acceptă voia lui Dumnezeu. Există un jug care El vrea să ne-l ia. Mai există un jug. Jugul Domnului e bun. Dar spune în plângerea lui Ieremia, acolo în capitolul 14, nelegiuirile mele și-au împletit ca o cunună, ca un jug și eu îi port pe umerii mei. Jugul nelegiuirilor. Știți câte zi grene? La o sărbătoare creștină, uitați-vă acolo, în clubul
Sunt chiștoace de țigară. Știți cât e de greu jugul ăsta? Să nu te poți lăsa de fumat? Să nu ai voie să spui amendă, să ieși în balcon și să pufui? Vin oameni nipocăiți la adunare și har și cântări și el stă o jumătate de oră, ies afară și tremurând aprinde o țigară. Jugul nelegiuirilor și îl por de atâția ani. S-au vorbit aici, am văzut că aveți dealuri frumoase și sunteți aproape de Recaș. Eu de Recaș am auzit, nu știu dacă o ieși savant. N-am auzit de Universitatea din Recaș, am auzit de Crama din Recaș, așa-i? Și cineva îmi spunea că aici îi țuică de prună, că Dumnezeu ne dă prunii să le mâncăm și noi le punem la putrezit și le biem în mizeria lor, așa. Știți cât e de grea patima asta? Și poartă oamenii, pierd familii, pierd agonisiala de o viață, ajung epave. La noi contabilul șef de la CAP, om cu facultate, a căzut în patima beție, din familie, din neam, din gospodar, și umbla de schia la pantaloni și umbla așa aia cu diplomatul dintr-o parte în alta, până l-a lăsat nevasta și a ajuns un rebut. S-a dus în Londra, a căutat adunarea pocăiților, s-a pocăit și Dumnezeu l-a recuperat. Mi-aduc aminte la noi, în sat era un om, îl cheamă Cluș și Dumitru, că trăiește și eu, puteți să vă interesați, vă dau și adresa. Toată viața mea de copil, eu pe omul ăsta nu l-am știut decât beat. Cu geanta în mână, trântind din șol, din șanț în șanț. Ajungea acasă, fugea nevasta, fugea copii, avea vreo 9-10 copii, era leu paraleu. Când sta de vorbă cu mine, plângea și îmi spunea, nu pot să mă las, nu pot să mă las de băutură. Era conștient că viața, că patima asta îl ruinează. Într-o sâmbătă seara la noi era evangelizare și fratele Ionică Berce de la Bistriță a întrebat, vrea cineva să se pocăiască? Și omul ăsta s-a ridicat plângând în picioare, eu vreau să mă pocăiesc. Eu eram acolo după amvon, conduceam slujba, am pus capul în jos și am spus, Mitruță, nu se poate pocăi. E prea mare pătimaș, prea legat de rachiu și de prieteni. Dar el era în concediu, dar omul acela nu a mai băut. Îmi povestea cineva că s-a dus la combinatul prelucrarea lemnului unde lucra el și când l-au văzut tovarășul lui de pahar, Mitruță, vină încoace, sărbătorim paharele cele de care se ciocneau aici, spuneam atare, da? Și el îi spune, nu mai beau, eu m-am pocăit. Și îmi spunea cineva, era de râs, Mitruță, pocăit. Vreți să vă spun ceva? Mitruță-i pocăit și în ziua de azi. O încheia botezul în apă, Domnul o boteza cu Duhul Sfânt și la noi fratele ăsta iese și predică Evanghelia. Și nu predică așa ca mine. De multe ori iese la amvon, deschide Sfânta Scriptură și îl înnăbușă plânsul. Și plânge și eu tac, eu știu de ce plânge. A fost un bețiv, a purtat pe umerii lui un jug al patimilor și al păcatelor. Și acum el mulțumește Domnului că l-a eliberat. Dacă sunt aici oameni pătimași, în seara asta poate fi seara eliberării tale. Dacă tutunul, dacă rachiu, dacă duhul de curvie te-a stăpânit, este unul care te scapă. Un prieten de-al meu foarte bun, inteligent, îmi spunea, eu numai una o am, Dragoș. Eu cu femeile le am. Și am spus, omule, îți vei distruge viața. Și el a râs, no, eu sunt de baci. Ce s-a întâmplat cu prietenul meu? O dat divorț. Îmi povestea cineva, erau la tribunal și împărțea copiii. Care le iei tu și care le iau eu? Și copiii se țineau de mână și nu voia să-i dispartă, că erau frați. Și au rupt legătura dintre copii. El la tine și eu la mine. Și judecătorul a spus, așa să fie, împărțiți copiii. O căzut în patima alcoolului. Șefii mei îl tolerau că știau că e un bun profesionist. Și-au distrus totul. Pentru ce? Că tot te uiți după femeile altora și patima asta o porți în tine. Este unul care te eliberează în seara asta. Dacă nu ai odihnă din pricina aceasta, eu te chem la Hristos. Vino și El îți dă odihnă. Amin? Al doilea pas nu-i decât o lecție. Ne duce Domnul la școală, El e profesorul, și spune așa, învățați de la mine, băgați de seamă, mai este un profesor. Și Pavel a spus, pe ăștia doi, pe Imineu și pe Filet, eu i-am dat pe mâna satanei, în clasă la satana.
îi se învețe acolo și învăța lucruri bune, ca să învețe să nu hulească. Este un profesor, se cheamă Satana, este careva în clasă la el? Este aici, în satul ăsta, la profesorul ăsta careva Satana? Ei, dar mai este un învățător, e bun învățător. Și a spus, învățați de la mine că eu sunt blând și smerit cu inima. Care e al doilea pas? Ca să dobândești odihnă pentru suflet, învață-te să fii blând. Ăia mândri n-au odihnă. Că dacă nu e cineva locul, că dacă o predica cineva mai cu har și o cânta cineva mai frumos, că dacă o recita mai frumos, când înțelegem că suntem robi netremnici și că singurul care are merit e Dumnezeu, atunci n-avem pentru ce să ne mândrim. Dacă vrei să ai odihnă, reține, încearcă să fii smerit și încearcă să fii blând. Trăim într-o țară în care se consumă multă energie cu politica. Eram cândva, m-a chemat într-o familie să stăm la o masă de dragoste și au venit un frate și un cumnat. Unul spunea că Băsescu trebuie dat jos și unul spunea că Ponta e de nimic. Vreau să vă spun ceva? S-a certat să plece acasă. Nu le mai convenea că aveau fripturi făcute, că niște oale cu sarmale, că mama lor bătrână i-a chemat. Pe eu s-a spus, mă, tată, tu e bolnav de cancer și vrea să mai fac o familie. Cu un tată bolnav de cancer, care a două zi pleca să facă cisostatice, ei se certau, care e mai bun? Ne-a învrăjbit diavolul. Asta a făcut diavolul. Ne-am înrolat, ne-am înscris în partide politice, unul de dreapta, unul de stânga. Și nici nu știm bine unde e dreapta și unde e stânga. Și Domnul spune, nu așa, învățați de la mine că eu sunt blând. Așa de mult aș vrea ca oamenii de Buzad, de aici, tineri și vârstnici, să învețe ce-i blândeță. Amin. Să știi că poate, căutând dreptate, o vei scoate. Dar nu vei dobândi odihnă, nu. Mi-aduc aminte odată, erau două popoare vrășmașe și unul lupta împotriva celuilalt, făcea ambuscade, capcane, tactici de război și nu cădea nimeni în capcană. Și odată împăratul tulburat spune, măi, locotenent, capitan, veniți la mine, care-i trădătorul între voi? Unul din voi mă vinde, că toate planurile, schițele care le fac eu aici, împăratul lui Israel le știe. Și a spus cineva, nu, acolo este un proroc, după cum și aici sunt proroci, să știi. Oameni care au de la Dumnezeu capacitatea de a înțelege, de a vorbi cu Dumnezeu, acolo este un proroc și tot ce scrie tu în odaia ta sub pernă acolo, sub plapumă, el îi spune la împărat, cum îl cheamă măi pe omul ăsta? Păi Elisei, știi care va pe unde e ascuns? În Dotan, într-o cetate. Și e împărat o oaste mare, hai să-l prindem. Și se duce și vede Elisei oastea aceea inamică și spune, Doamne, hai te rog ceva, lovește pe oamenii ăștia cu orbire. Și eu lovit cu orbire și omul la el, pe cine căutați? Pe Elisei, haideți cu mine. Și duce în Samaria, în capitala Israelului, închide poarta, îi înconjoară acum evrei, armați până în dinți și spune, Doamne, am o rugăminte, deschide-le ochii. Și aia au deschis ochii și au pus înconjurați de vrăjmași și împăratul a fost așa. Să-i măcină de părinte? Nu. Și eu spun, nu, de la apă, de lecâie, lasă-i să se ducă, doar iau familie, nevesti, copii, lasă-i să se ducă. Știi ce spune Biblia? Niciodată oaste ce nu mai vrei din afară. Ce realizează blândeța și smerenia din dreptate, dacă vreți, nu o faci. Eu mă vorbesc că pe unul spune, mai am dreptate. Și mă judec și mă duc până în pânzuri albe. Vei scoate dreptate la păstor, la comitet, la habra dacă vreți. Dar nu odihnă, liniște nu, că tot n-ai să poți dormi noaptea. Știi ce îți dă noaptea? Somn și odihnă. Blândeța, smerenie. Vrei să dobândești odihnă în seara asta? Vrei să nu mai iei pastile și să poți dormi? În seara asta, acceptă voia lui Dumnezeu în viața ta. Și învață să fii frână și smerit cu inima. Al treilea pas cu ăsta închei. Trecem în capitolul 12. Noi suntem alcătuiți din suflet și din trup, din omul din afară și omul din lăuntru. Cel care are durerea e suflet. Mă doare sufletul, spunem noi. Dar noi trăim într-un trup și între ele există o strânsă interdependență. Dacă eu mâine am un proces, că am făcut o prostie, mă, și mă duc și mă condamnă, cel care va suferi trupul meu, va dormi puțin, va mânca puțin, va sta
Saman trupul suferă, dar sufletul nu are. Dacă mâine mă duc la operație, că am o operație foarte grea, vine doctorul cu bisturiul ăla și taie pielea și mușchii și carnea și taie în carne. Pe om sufletul doare. Ei bine, dacă vrei să găsești o dincă pentru suflet, nu te îngrijora de lucrurile privitoare la trup. Fă demarcația asta, că Dumnezeu știe care este nevoile noastre. În capitolul 12 mergea ucenicii, era ținit zahat și o frământă și o lua grâu, frământa așa ca și mine când merg. Eu sunt de la țară ca și mor. Am animale, nu de mult am vândut calul, dar am vit în graj și putem cosi cu bărbații de aici. O să mai eu în trece, dar cosi, dar strâns până, la clădit căpință, știu să o fac. Și mergeam prin grâu și scuturam și mâncam în grâu. Și cineva a spus, mă, de ucenicii tăi ce faci? Domnul, eu înțeles, era foame. Trupul ăsta are nevoie lui, nevoia de a fi hrănit. Și așa de frumos a vorbit în seara asta. Oameni buni, nu se moare de foame. Auziți că unii mor de foame, dar aici, lângă Timișoara, nu se moare de foame. Știți ce se întâmplă? Pretențiile noastre au crescut. Eu am și eu copii și ca să-i hrănesc, trebuie să nu știu ce, deodată vin să merg. Mâncați tot ce v-am pus. Mă, nu-mi place borjoan, nu-mi place ochiul, că-i vrem doamne, unul așa. Când eram eu copil, nu era așa. Dar noi suntem ofloroși și tolerăm copiii. Mi-aduc aminte, eu aveam un băiat de la Sormea, nu mânca. Și venea tată să îl hrănea. Îi spunea Sormea, mai hrănea și-l tu. Și îl hrănea și îl spunea, lui plăcea povești. Și-o venit un vânător și când o scos pușca, hai mai iau guriță. Și mai dau o guriță. Și când lupul a venit, hai mai iau guriță și mai dau o guriță. Și după ce-o luat două guriți și când o scos vânătorul, și nepotul a pus mâna la gură și zice, ce-o fac cu vânătorul? Nu mă pasă, nu mai mănânc. Acum râd din el, are 1,90 m în judecător, prin București, la tribunal. Și alaltă, el când am plecat aici, el era acasă. Și eu zic, și ce-o fac cu vânătorul? Ai uitat în cheșul, n-am uitat, măi. Avem copii poftoroși, avem pretențe. Mergem la câte o nuntă și eu așa am criticat nunțele noastre, că la adunare acum, așa e predic prelung, unde? Cu cât da, prelung poeziile, în lunge așa. Și la adunare, repede, la ora 12, să fie gata. Chemăm șepte predicatori și punem piuteță într-o oră. Și după aceea mergem la masă, stăm șepte ore, șepte feluri de mâncare, la felul 4, la felul 5, la pun furculiță, la întorc, și nu-l mai place. Numai stricăm mâncarea. Să știi că Dumnezeu ne va pedepsi. Dumnezeu pedepsește risipa. Fratele Vasile Răuț a ajuns în America. Un bătrân cu capul alb, înțelept. Acolo nu îi se spunea filozoful. Un om temător de Dumnezeu. Trecut de 80 de ani. Și când ajunge în America, treabă un frate. Fratele Vasile, curcan mâncat? Se duce și comandă un curcan de nu știu de chili, pune pe masă. Și fratele cu dinții lui știu, o mânca bătrân și râne. Mănâncă, fratele Vasile! Nu mai mănâncă! Crezi, Matale, că mai mănâncă cineva după dumitare la restaurant, curcanul ăsta așa cum îl vie, îl ia și la rând la muncă. Exact. Și moșul s-a ridicat în picioare și a spus așa, Dumnezeu va pedepsi America pentru risipă. Și sunt vești că se pierd case, că sunt grotați, trădători, că nu pot plăti mâncile. Știți dumneavoastră, Dumnezeu ne hrănește pe noi. Nu ne îngrijorăm așa de tare. Și dacă nu ne îngrijorăm, dormim liniștiți. Și avem o dincă. Amin? A doua nevoie a trupului nostru, o întâlnit Domnul cu un om bolnav, cu o mână uscată. Știe Domnul că ești bolnavă. Știe Domnul că ești bolnav. Știe că ai nevoie de vindecare și Domnul te vindecă. Amin? Încredințează-te în brațul lui. Vă spun o întâmplare și cu asta am încheiat. Eram în Vatra Dornin, la un atelier de cizmărie, cu un prieten de la meu, cizmar. Și vine o femeie în vârstă, cu o pereche de papuci cu pingel de rupte și îi spunea, sunt cu două pingele, dar eu vorbeam cu frate și am dus o fac pe evanghelistul. Și îi spunea, vă zic, tare. Eu atunci aveam în minte, aveam o predică care se chema Cunoașterea lui Dumnezeu. Și am văzut prima victimă. Auzi, Natalia, îl cunoști pe Dumnezeu? Și îi spune, da, îl cunosc. Dar e mult închis, dar eu vreau dialog cu ea. Și îi spun, dar cum îl cunoști? Eu spun, bine. Fratele care era cu mine când a văzut că nu-s călăuzit, o spun, frate, dragul, asta e scola lui Creta, e pocăită din 25-30 de ani,
Eu sor de la Dej, de la noi. Dar Dumnezeu nu se mai pripuie de el, soră. Acum eu o lăsam, dar nu mă lăsa el pe mine. Și o spun, vrei, te interesează să știi cum l-am cunoscut pe Domnul? Îți spuneți. Și începe povestirea ei cam așa. Frățioare, soțul meu a fost ofițer de poliție, cu rang înalt. Eu am fost nevastă de ofițer. Eu n-am știut decât să mă distrez și să-mi fac relații. Viața era mea, potoabe, vopsea pe mine, haine scumpe, paradă. Asta a fost toată viața mea. Dar la un moment dat, o soră de corp de-a mea, mai mare decât mine, și măritată, s-a pocăit. Undeva în Vatra Domnului, la Panaci. Când am auzit că s-a pocăit, m-am dus la sora mea, care avea bărbat și copii. Și i-am tras o bătaie, măcar că era mai mare ca mine. Eu îți dau ție pocăință. Și așa am bătut-o pe sora mea. Și am continuat să mă distrez. Dar într-o zi, m-am simțit rău. M-am dus la Vatra Domnului din spital și aia plutinat din cap. M-a spus, Doamne, mergeți, vă rog, până la Suceava. Și m-am dus la Suceava. Și de la Suceava m-a trimis la Târgu Mureș. Și de acolo la București. 12 ani de zile mă cunoșteau toți prin spitale. Aveam o boală la care doctorul n-avea ce-mi face. S-au săturat toți de mine. Mă evitau toți. Cât ești gospodajă, tână, cu nuni și botez în sat. Dă-ți prietenii să tăi. Ajungi gârbovit în baston și aproape că nu ți-a mai dat bună ziua. Așa se întâmplă, așa sunt oamenii. Și apoi spunea femeia aceasta, nu mai era nimeni bucuros în mine. Sunam la telefon și nu răspundea. Și atunci când am venit la spital pentru ultima dată, asta două săptămâni, a venit bărbatul și mi-a luat. Și când m-a luat bărbatul, mi-a spus așa, nu mă duc acasă, dar ce mă duce acasă? Du-mă, te rog, până la sora mea, să mai stau de vorbă cu ea. Și m-am dus la sora mea pe care am bătut-o mai înainte și am ocărât-o și i-am spus așa, de bolnavă, uite, asta și asta. Și sora mea spune, este unul care te poate vindeca. Cine? Dumnezeu. Dacă te pocăiești, Dumnezeu te vindică. Și ea spune că ultimele mele resurse de mândrie, tu, mai lasă-mă în pace cu pocăința. Eu mă să vorbesc cu tine așa, cu sora mea, și tu nu-mi faci pocăința, adică, lasă-mă în pace. Și m-am enervat tare. Și sora mea mă mâncăia și a spus, măi, hai liniștește, uite culcă-te. Și a rămas singur în cameră, spunea sora Lucreția, că trăiești la Vatra Domnului. A rămas singur în casă, am văzut acolo pe masă o Biblie. Așa am plâns și am spus, Doamne, dacă Tu mă mai știi pe mine, mai în vedere, dacă eu contez ceva înaintea Ta, eu mă uzic la pocăiți, Tu le vorbești prin Cartea Sfântă, știi ce te rog? Și-mi spunea sora Lucreța, aveam colier de mărgele, aveam cercei, aveam toate verighetele pe mine, că boala nu m-a făcut să-mi lapă de asta. Și-am luat Biblia, mi-a spus, hai vorbește prin carte. Și-mi spunea ea, s-a deschis la femeia care avea de 12 ani o scurge de sânge. Și i-am spune, frățioare, eu de 12 ani aveam hemoragie. Și m-am minunat și am spus, da, dacă se deschidea la cronici. Ce nu spunea? Dar dacă se deschidea frumos la Apocalipsa, dar Duhul Sfânt o deschidea. Când am citit cuvintele acelea din Biblie, am pus Biblia pe masă. M-am plecat pe genunchi, m-am frântit la frământ și am spus, eu asta. 12 ani mi-am cheltuit averea toată. Înseamnă că Tu vrei să mă mântuiești. Doamne, vreau să mă pocăiesc. Urlam, vreau să mă pocăiesc. Și m-am dus acasă. Atunci am jurat credință. Cu mărgele și cercei la ureche. Și îmi spune așa, în acel moment, a trecut un fior, s-a umplut camera de lumină și în clipa asta s-a oprit scurgerea mea de sânge. Și Dumnezeu m-a vindecat gemuindu-s în masă. Și m-am dus acasă și am mai făcut o rugăciune. Doamne, în Vatra Domnului, dacă mă duc în parc, în stațiune, sunt fel de fel de oameni cu broșuri și îi cheamă la regat. Alți acolo știu că au o casă de adunare, nu știu ce soi să ăștia. Mai este o casă, pleacă mai la deal. Știi ce? Mai fac o rugăciune. Arată-mi tu unde să mă duc. Și îmi spunea, frățioare, m-am plecat, am avut un vis. Am văzut drumul care duce la adunare. În visul meu am intrat în casa de rugăciune. Era fratele Romanet, la un bun. Erau femei de partea asta, bărbați de partea asta. M-am trezit de
dimineața am luat Biblia și bărbatul spune, lucrez, unde duci? La primare. Și mă întreabă vecine, lucrez, dar unde mergi așa dimineață? M-am pocăit, mă duc la adunare. M-am dus pe visul ăla care l-am văzut. Am intrat în casa în care n-am intrat niciodată. Îmi spune sora Lucreța, ea trăiește încă. Așa erau femeile, așa erau bărbață, așa era omul așa îmi vorbea la amvon. Și îmi spune, frate, de atunci am aproape 30, 20, spre 30 de ani, de când l-am cunoscut pe Domnul și am găsit odihnă. Mai am o dată o întrebare pentru tine. Noi nu forțăm lucrurile. Mi-ar părea rău să fii străbătut sute de kilometri. Noi venim din Bucovina aia cu codrițe miroasă cetină și suntem de acolo, din nord. Suntem mai degrabă prieteni cu rușă. Noi misionăm peste graniță la frații noștri de la Cernăuți. Recent am fost cu unii frați acolo. Mi-ar fi părut rău să vin sute de kilometri și aici, în Buzad, să nu vrei oamenii să vii la odihnă. Vrea din voi cineva în seara asta să vină la odihnă? Îi obosit, n-are somn, n-are probleme, îl mustră conștiința. Spunea Domnul, veniți la mine. Ca să vii la el, fă un pas, acceptă voia lui Dumnezeu. Fă al doilea pas, învață să fii blând și smerit. Fă al treilea braț care te duce până în brațele Domnului. Și asta înseamnă să arunci asupra lui îngrijorări. El te hrănește și cu siguranță te vindecă. Amin. Amin.